Și bine ați venit la un nou episod de Clash Royale, al doilea episod de pe canalul meu secundar. Și o să jucăm câteva meciuri de Clash Royale. O să pun și cele pierdute și cele câștigate. Și ăsta e decul meu, am mai multe. Ăsta a fost o încercare șoartă. Ăsta era decul meu full epice. Aproape full epice. Așa, și ăsta e de cu care joc eu. Bine, nu joc cu Xbox, l-am pus decât de test. Dar nu mai știu ce aveam eu în loc de el. Aveam o epică. De fapt, nu aveam o epică, aveam Fire Spirit. Dar cred că nu o să pun Fire Spirit și o să-mi pun altceva. De exemplu, un furnal. Ce să film? Doamne, ce să filmez, ce să pun? Să încercăm asta. Vedem ce iese. Încercăm Wizard-ul. Și acum dăm battle. No fudge. Pune repede. Aici urăs pe Valkyr. Valkyrie ce-o fi. Ăla nu e turn distrus, dar ia un la damage. Poate atac și dragonul. Nu. Dar măcar am dat mult damage. Hai să dau mai încet ăsta. Wizard, care nu l-am folosit niciodată. Mamă, dă ceva damage. Așa a pus balonul, perfect. Ia și a fugit. Hai să pun prințul pe partea cealaltă. De asta acolo să-mi iau damage, îl pun pe Cabral în partea dreaptă. Ca să distrugă turnul. A pus Valkyr. Perfect. Să și pe Valkyr. Bravo. Hai că am dat-o bine pe asta. Pun Inferno. Nu cred că a fost cea mai bună strategie. Dacă mai o să am un Cabral, o să-l pun acolo. Oh. Cabral o să-l pun pe partea dreaptă. Cabralitos. Așa. No, no. No, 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 no. Nu prea cred că este un win. S-au distrus amândoi. Mamă, deci Valkyria aia este belea. Să moară. Mamă, da chiar. Du-te, Cabral. Oh, no. Cabral, încă una, încă una. Nu, Cabral. Cabral. Și nu știu cine știe ce e jucător. Asta de-abia Arena 5. Cine am văzut legendar? M-am uitat la Naruto, nu care avea deloc. Și alții cu Electro.
poison. Deci nu-mi pică nimic bun la shop. Nici o epică bună. Fireball. I'm brave again, then I'm gonna again fly back to you. Baby, don't you cry. Era la el tău de zap împuțit. Fire. Nu-mi place că și eu sunt, de exemplu, să spun așa, AFK, când văd că se întâmplă o luptă, ceva și mecherul stau și mă uit. Nu mai reacționez. Tot ce vreau acum este Cacabral să se ducă să distrugă turnul, dar e imposibil. Pun aici un Wizen, nu cred că a fost cea mai bună soluție. Deci îmi place prea mult cum face focul ăla după aia. Aia apucă să dea decât odată. Fireball! Fireball! Yes. Faza e că dacă o să am un Cabral și ceea ce am acum o să-l pun pe stânga, că va fi atunci instant win. O să-i distrug turnul instant. Poate îl distrug și turnul ăsta. Oh my god, ce aproape eram. Mamă, aici ăsta îmi dă în turnul ăla care e prost. Mamă, dar mi-a distrus turnul ăsta. Uite Beleaua că a câștigat. Uite Beleaua. Two, one, pam pararam. Hai cu win-ul. Ăsta presimt eu că va fi un easy win. Am pus și un Cabral care o să dea la damage. Hai! Yes! Ce ăla s-a enervat. Ok, și asta a fost cu episodul de astăzi. L-am făcut așa mai scurt ca să văd dacă vă place seria. Eu am fost Wolf și ne vedem data viitoare. Pa! Illuminati confirmed.